Zi ce faci aici. Deci acum omul desface șuruburile. Dar de așa că eu nu trebuie să apar în cadru cel de-al doilea. Avem un cadru acolo, ia uitați ce am improvizat. Dacă cade ăla de acolo, suntem terminați. Noroc, nu e un telefon așa foarte scump. Ia uitați. Before and after, adică o să vedeți că o să fie blană. Ia, de la mine. Ia uitați aici plexiglasul. E colantat frumos. Perfect. Îl punem deocamdată aici și hai să vedem acolo. Ia uitați, are același culori ca mine pe calculatorul vechi. Și te vezi, trebuie să dau undeva aici două culori sau unul aici. Păi și le ai? Da, le fac acasă, în casă. Știi? Ia uitați aici. Ce are omul pe el? Are Rami aici, 4 GB. Mă, cât are laptopul meu, ce pot să zic? Placa video, cam îndoită, nu știu de ce. Și placa de rețea. Tare așa. Da. Și are SSD, adică uitați aici tot ce trebuie. Ia uitați. Stai mă, scoate-l de tot. Ia, ține tu camera să-l scot, să fac și eu ceva. Spate, hai, bagă acolo. Ia uitați-l, SSD-ul frumos. De 240 de giga. Unde îl punem, bro? Ca să nu să strice ceva. Punem aici la astea. Ia, pune-l. Ia să vedem. Oricum nu se strică deloc ăsta. Hai să scoatem și hardurile. Da, el mă ajută în caz de... Păi ca să primești și eu subscribe, știți? Eu sunt ca astea, eu sunt cu asta, atâta. Ia, da. Bă, da, o șurubelniță normală n-ai găsit și tu? Ia uite și tu, bă. Ia un șurub. E un șurub. Pune-l aici. Deci stai așa să înțeleg, tu ai două harduri în el. Da. Și un SSD. Da. Ăsta este de la Western Digital de 160 de giga. Tare așa. Exact. Ia uite, ăsta nici nu e prins aici. Hai să-l scoatem. Ca să fac, știi, munca mai ușoară. Așa. Ăsta e prins de la vechi, pe magistrală. Da. Ia vezi cât. Ăsta cât mai? Ăsta are tot 160 de giga. Da. Tot de la, ăsta e de la Seagate Barracuda. Ah. Ce să mai scoatem? Mai să scoatem DVD writerele pentru că logic... Eu încă mai folosesc așa ceva. Nu de asta, bine, și el folosește așa ceva. Folosesc. N-am vrut să zic asta oricum, am vrut să zic că nu vopsim carcasa cu DVD writerele înăuntru că e grav. Dar nici cu astea înăuntru. Ia, bro, aici două șuruburi. Hai, mă, că vezi că uita ceva acolo. Eu vreau să scot ăsta, știi, dar n-am scos cablurile și tot ce trebuie. Mama, am o plăcere să desfac la calculatoare, vă dați seama? Dar nu iese mufa asta. Asta trebuie depusă multă forță. Asta nu iese. Nu vrea să fie dezalimentat, cum ar veni, știți? Da. Mă, unde mai prins, mă? Și pe partea altă. Nu, mi-ai dat seama. În fine, lasă desfă această dischetă. Da. De ce n-ai dat-o jos ca să ascult? Faci tu mai mult loc în carcasă, zic. No. Oricum vreau să mai încerc ceva în afară de toate stilurile. Asta ar trebui să iasă. Da, asta iese. Frumos, nou-nouț. Bine, că am trecut de timp, da? Nefolosit, cum ar veni. Da. Și urmă că zboară, mă. Văd. Mi-e spui, mă, autofilmetant asta tu și cum zboară? Asta ar trebui să iasă, asta iese. Dați, fraților, aici, de la Asus. Primul ia, filmează și pe ăla, tot de la Asus. Uite, acesta tot Asus. Pe ăsta lăsăm pe George să-l scoată, că totuși e carcasa lui. Adevărat. Bro, hai să vedem. Bro, tu știi ce mai avem? Ce? Mai avem astea de scos, asta, culorul ăsta, bine, ăsta tot cu placă de bas. Exact. Nu știu cât o să folosești tu al doilea cadru, dar da, hai să vedem. O să punem aici, să facem un timelapse.
zic. Vrei, bro, să facem timelapse? Nu facem ăla de sus. Face și ăsta acum. Știi, și mai facem. Ca să-l punem așa. Gata. Hai cu timelapse. Și v-am zis, al doilea DVD writer tot de la Asus. Unde l-ai pus pe ălalt? Uite la acolo. Ah, perfect. Acum Ce mai desfacem? Acum. Stai, nu. Ce mai? Nu am nimic. Mamă, ce ușor e acum, ai vezi. Da, bă. Bun. Frate, eu ce nu prea mă pricep la legarea carcasei la placă de bază. La ce? La placă de bază. Hai să scoatem și asta, bro. Adică toate firele de carcasă. Nu e treabă cu el. Dom'le, nu e ăla. Am și eu de astea la unitate. Am avut și la unitatea veche de astea 3. Deci, 2 harduri și un DVD writer conectat cu 3 de alea. Este bro, e vezi, e rău. Eu nu. Eu n-am desfăcut nimic de acolo. A, ba da, asta. Da, e vezi. Ia să văd. Nu e bă, n-are nimic. Înseamnă că așa a fost lips. Da, mă, da, uite, vezi că vine asta lipsă. Păi vezi? Mă și lasă că uine. Gata, mă, am rezolvat-o. Da. Opa, Avem 8 minute de când filmăm. 8 minute, dar pe 8 minute. Ia zi, bro, cu ce te ajut? Mamă, trebuie să curățăm neapărat aici. Asta e special, te vezi pentru culer. Da. Da, mă, și o să fie în interior toată neagră. Da, bă, Nebunii mei. Ce credeți? nu știu dacă se vede chiar așa bine pe cameră. Sur sau eu o dau jos, bro? Am Dai, zis? bro. Ia stai, opa. Am zis? Ia stai, ia lasă. Asta știi, l-am legat aici, la asta. Aha. Ce mai dăm jos? Fă poza aici, bro. Ca să avem un... N-a scos să ții la sfârșit de echipă. Bine, asta, pe episodul ăsta, fraților, o să fie în mai multe și multe și multe și multe. Stai puțin, deci să văd speaker-ul aceea. Dați-mi și mie un subscribe, că stare 150 de abonați și am 108. Nu e corect. Ce asta? Nu vine. Ar fi trebuit să mă apuc să-mi șmilgheresc cu Clarii, dar stau să-l ajut pe bro, că na, e prietenul meu și ce pot să fac. Până desfacem tot, că după vopsește singur. Mă pun eu să șmilgheresc cum trebuie. Lasă la aceea. Poți să scot acum? Asta, dă-o.
nu v-am zis pe niciun vlog de ce are George 100 de abonați. Adică 100 și mai mult ca mine. Ia să vedem cum desfacem noi asta acum. Uite-mă, ce placă de bază frumoasă. Bagă-te. Albastră de asta am avut și eu. Știu că ai avut și tu albastră de aia. Dar n-avea sata, n-avea de asta. Ia bro, cum desfacem noi asta? Bă, ce ușor e, mă. Da, bă. Mamă, ce gust e culerul ăla, trebuie neapărat curățat. Mi-a zis? Bro, hai să dăm colantul ăsta jos de aici ca să fie treabă. Corect. Ia. Eu atunci l-am colantat pentru că da. Auzi, hai, lasă că-ți dau eu satisfacția asta. Corect, mie îmi place. Hai să arătăm și la cameră, bro, ia vezi, să vede. Ia, bro. Nu trebuie să mă văd, eu trebuie să vadă Da. Are. Mă, ca lumea, frate. Da. Vezi că dacă mă pui pe mine să le editez, trebuie să aștepți. Adică nu mi le-ai dat, nu-l terminăm astăzi de filmat și mâine gata, vrei montare. Oricum să fie în vreo 3-4 părți. Nu știu, 3 cred că scot. Bro, hai. Fraților, cam atât cu prima parte din acest proiect. Avem culere aici. Cum se numește proiectul, George? Restaurarea carcasei. Corect. Și, și în partea a doua o să vedeți ce va continua. Pentru că nu o să vă spun deloc. Exact. La câte like-uri o să apară? O să apară. Hai să zic așa, că tot am 150. Hai la 70, nu, la 60 de like-uri. Ați auzit, fraților, 60 de like-uri și apare partea a doua cu carcasa, care momentan este plină de praf. Uitați-vă cum arată. E trecută de vreme, adică da. Nu o să mai arate așa, vă garantez. Haideți, ceau. Ciao.